Bună ziua și vă mulțumim că ați venit. Eu cred că vor fi momente foarte interesante. O lansare de carte nu întotdeauna e ceva foarte atractiv, nici în orașul nostru. Însă Clotilde reprezintă pentru mine cel puțin simbolul implicării. E o alegere. Alegem să facem ceva pentru noi și alegem să facem ceva pentru societate. Sunt lucruri pe care noi întotdeauna le decidem din proprie inițiativă, din propria alegere. Mă bucur că Clotilde, pe care o numesc o prietenă, mai mult decât atât, a decis să vină la noi la Turda. Și cred că o să înțelegeți, după ce o să ne explice ea de ce a ales România, o să înțelegeți mai bine de ce o admir atât de mult. Domnul profesor Octavian Gruian o să facă o mică prelegere, o sinteză a volumului Am ales România și îi dau cuvântul. Mulțumesc și îmi iau libertatea de a face acea sinteză, acea prezentare, așa cum am gândit-o înainte, în funcție atât de conținutul cărții pe care l-am parcurs, așa cum se cuvine, cât și ținând cont de spațiul în care ne aflăm. Un spațiu care cred că ar trebui să inspire tuturor o apropiere de valorile democrației. Pentru că sunt obișnuit să vorbesc în public, dar pe alte teme mi-am permis să fac niște notițe. Și aș dori să vă spun la început o foarte scurtă poveste. O altă poveste. Cu vreo 27 de ani în urmă, un român care petrecuse o jumătate de secol în exil, se întorsese în România. Era membrul unei familii care a făcut istorie pe aceste meleaguri. Era un personaj ieșit din comun pentru lumea cenușie a României postcomuniste. Se numea Ion Rațiu. Revenit în țară, Ion Rațiu se implică în politică și este imediat denigrat și acuzat că vrea să fure țara, să o vândă străinilor, cunoaștem povestea, la noi hoții strigă hoții. Nu s-a schimbat mai nimic. Ion Rațiu se implică în politică, devine candidat la președinție și este învins. El era străinul. După 2 decenii și jumătate, unii dintre români s-au dezmeticit. Eu sunt unul dintre ei. Și-au dat seama tardiv de imaturitatea lor politică, scuzabilă, poate, în anii 90. Dar să revenim la prezent. Partidul lui Ion Rațiu este unul dintre partidele istorice ale României și este pe cale de dispariție. Nici celălalt partid istoric nu se simte prea bine. Știți asta. Din zona societății civile, existentă, din păcate, doar în mediul urban educat, se iscă o nouă formațiune politică. În prim plan se află iarăși străinul. Poate chiar mai grav pentru românul, am scris cu 3 de R, românul mediu misogin din tată în fiu. În prim plan se află străina. Este doamna Clotilde Armand, cea care la un moment dat a ales România. Întrebarea e de ce? De ce atunci când milioane de români aleg Occidentul, un occidental alege România? Cred că este o întrebare firească și probabil mulți dintre noi au formulat-o măcar în gând. Și o paranteză legată de cartea care apare la editura Humanitas, în colecția Memorii și Jurnale. Am citit recent încă o carte apărută în aceeași colecție și vă recomand. E o paranteză. Se numește Cireșe amare și este scrisă de doamna Liliana Nechita. O doamnă care a plecat din România și a aflat cât de amare sunt cireșele când mergi să le culegi în altă țară. De ce România? Dacă nu ați citit-o, și probabil că încă nu ați citit-o, vă sfătuiesc să o faceți. Deși este o istorie personală, ea se suprapune cu istoria noastră a tuturor. Dar nu vă așteptați să fie o cântare a României, că nu este.
Nu este o declarație de dragoste rostită în genunchi și cu ochii dați peste cap. Nu vă așteptați la reverențe, nu vă așteptați la închinăciuni. Cartea nu are nici pe departe un asemenea mesaj. Am ales România este afirmația unui om care te privește în ochi, asumându-și verticalitatea. Iar la această verticalitate, Clotilde Armand devine de fiecare dată indiferent de loviturile pe care le primește de la soartă sau de la semeni. Despre politică nu este vorba în această carte decât într-o foarte mică măsură. Implicarea civică și apoi politică a doamnei Clotilde Armand o face cunoscută în afara cercului de prieteni și a celui profesional. Lectura cărții dezvăluie însă omul din spatele imaginii publice, admirate sau denigrate, ca orice imagine publică. Iar pentru asta, cartea merită să fie citită. Nu pentru ineditul faptului că o franțuzoaică scrie în limba română, ci pentru că o franțuzoaică scrie despre români. Pentru că o franțuzoaică devine româncă, iar această devenire este una asumată și demnă. Nu este poetul Ovidiu, exilat din Roma pe țărmurile pontului Euxin, este Clotilde Armand care a ales România și și-a găsit o misiune aici. Persoana și misiunea le veți cunoaște citind. Vă propun să avem o discuție, un dialog, de fapt. O să vă spun și eu câteva cuvinte, dar este cel mai bine dacă discutăm împreună, ca să știu sigur că vorbim despre ce ați dorit să vorbim. De ce am scris această carte? Am devenit o persoană publică foarte repede. Și mă gândeam cum o să fac, pentru că eu promovez sinceritatea. De ce promovez sinceritatea? Pentru că eu cred că problema în România este o problemă de încredere. În primul rând, încrederea în clasa politică, încrederea în viitor, încrederea în noi, adică noi, comuni, și eu. În sum, nu? Așa se spune. Vedeți, eu am învățat istoria la școală. După al doilea război mondial au fost niște țări care au fost complet demolate. Știți, nu? Și Japonia, și Germania. Dar oamenii s-au apucat de muncă, nu mai era nimic. Țări mult mai distruse decât România. Dar aveau speranța, nu au plecat, au reconstruit țara lor. Da? Și știau că aveau încredere că vor primi roadele muncilor, că va fi o societate meritocratică, că nu muncesc degeaba. Dar să știți, la început a fost foarte, foarte dificil. Erau familii distruse și cu boli, adică nu aveau nici să mănânce. A fost mult mai dificil decât ce a fost în România. Dar oamenii s-au apucat de muncă și au muncit și au reconstruit țara lor. Românii sunt niște oameni foarte muncitori. Așa că nu se pune problema că românii să nu facă asta pentru că nu sunt muncitori. Chiar o paranteză. Vorbeam recent cu cineva care vine din Canada, care spunea, de fiecare dată când mă prezint ca o româncă, sunt privilegiată la recrutare pentru că oamenii știu acolo că românii sunt muncitori. Și așa e. De ce românii au ales să plece din țara lor în loc să o reconstruiască? Pentru că e o problemă de încredere și eu vreau să reconstruiesc, adică să vin și eu cu cărămida mea pentru a reconstrui țara asta și pentru a o reconstrui, eu cred că primul lucru este să fim sinceri. Încrederea se bazează pe sinceritate. Și atunci, gata, am devenit o persoană publică, am avut șansa să devin o persoană publică extrem de repede, fără să fiu nevoită să fac, n-aș fi făcut oricum niște compromisuri, să știți că într-un partid politic mi-am dat seama. Dacă nu ai reușit extrem de repede să devii o persoană publică, cei care după un anumit timp reușesc să fiu sunt cei care în general nu s-au portat extrem de frumos cu ceilalți. Încă trebuie să lupți cu toții ca să ajungi sus. Dar eu n-am făcut asta, am devenit repede așa o persoană cunoscută, fără să omor între ghilimele pe nimeni, știți, fără să calc pe cadavre, fără nimic.
Asta a fost o mare șansă. Cum să fiu sinceră când de fapt nu sunt neapărat gata să vorbesc despre toată povestea mea. Sunt niște lucruri din povestea mea personală care nu vreau să le spun într-un microfon și nici n-aș dori să fie deformate. Și atunci nu știam cum să fac și așa mi-a venit ideea într-o vară, așa a fost vara trecută, în 2 luni, să scriu cartea aceasta. Am scris-o așa, dintr-o singură, d'un seul trait, cum dirait en français, dintr-o singură, cu pixul fără să corectez. Am scris foarte sincer de ce sunt aici, pentru că într-adevăr este exotic și care este părerea mea despre ce se întâmplă, dar asta am explicat prin cine sunt. De fapt, asta este cel mai important. Cine suntem fiecare? Care sunt faptele noastre? Putem să vorbim mult, dar ce contează este ce fiecare am construit în viața noastră. Acum că am intrat în această lume politică, îmi dau seama cât de goale sunt cuvintele și cât de mult mai important este ce ai făcut și ce ai construit. Cine ești, de fapt, este ce ai făcut, nu cine spun că ești. Și asta am făcut, am scris această carte pentru a promova sinceritatea și pentru ca oamenii să știe cine sunt cu adevărat, știind că probabil o să fie... am ales o luptă acum unde se vor spune multe lucruri despre mine și mai bine scriu acolo adevărul și știe, poate oricine să caute acest adevăr. Acum, asta a fost istoria cărții. Istoria mea personală. O să vă spun așa foarte, foarte rapid. Eu sunt o persoană de origine franceză, o franțuzaică, care a moștenit foarte mult. Am șansa aceasta de a fi dintr-o familie solidă, cu rădăcini îndepărtate, să înțelegem, cu rădăcini profunde în Franța, și am moștenit de la ei foarte mult, ca tot ce secole de prosperitate și de etică, de prosperitate și identitate, da? Au creat. Și eu am fost produsul acestei moșteniri. Să știți că e foarte important să vedem ce am primit și ce dăm înapoi. Spun asta pentru că eu văd mulți străini, încă o paranteză, sunt specialistă parentezelor. Văd mulți străini care vin în România și se cred foarte tare pentru că ei știu mai bine decât oameni de aici ce ar trebui să fie. Sau... Nu așa se vede meritul unei persoane. Meritul unei persoane se vede cât ai primit și cât dai înapoi. Evident că dacă cineva a trăit într-un anumit sistem, știe mai mult de la început, dar asta nu îl face mai bun decât ceilalți. Ce îl face mai bun este dacă el vine și adaugă ceva, nu? Dacă tu ai primit mult și dai foarte puțin, de fapt n-ai creat nimic. Da? Ok, eu am fost o persoană care a moștenit foarte mult și trebuie să dau foarte mult. Am o responsabilitate acum. Eu eram pe un drum normal. Când am plecat să studiez în America, m-am gândit că plec așa 1 an jumătate să fac acest master la MIT și că apoi mă întorc acasă. Pentru mine era foarte clar că o să creez o familie, că părinții mei vor fi bunici, au șansa să fie bunici, nu știu, de 18 ori. Și că va fi bine. Dar în America, unde am aterizat, sunt mulți oameni din toate națiunile. Din India, din Japonia, din China, foarte mulți mai mult de jumătate de oameni de acolo sunt din Asia. Da? Și noi din Europa, deodată, suntem ca un sat aproape. Bine, era satul europenilor din vest și satul vecin cu europenilor din est. Dar tot eram în același clubul
european și l-am cunoscut pe soțul meu acolo. Soțul meu este un om deosebit, că prin el sunt aici. El, ca să vă spun numai câteva lucruri, a fost foarte marcat de un lucru pe care, foarte marcat, exagerez, dar a fost un lucru care l-a marcat, care l-am povestit în cartea mea. El e un tip care, știți, a făcut acest parcurs, olimpiade, și, adică un tip solicitor și care a primit o bursă în America, tot la MIT, și nu avea bani să-și cumpere biletul de avion. Și a găsit, adică s-a oferit cineva, de fapt Fundația Soros, nu Ion Rațiu, probabil că salta ar fi fost diferită, și i-a oferit un bilet de avion. Și a fost numai un bilet de avion dus. Și el n-a înțeles, a spus acum. A căutat într-o agenție de călătorie, sau exista internet, dar era la început. Și a văzut că cu $1 mai mult era dus întors. Și nu s-a dus acolo la fundația respectivă, s-a spus, știți, vă dau eu $1. Dar dus întors, să-mi cumpărați, că nu dus. Și el a spus acolo, nu. Nu mai dus, că apoi o să vă cumpărați dus întors de acolo. Și pentru el asta a fost, absolut, asta era politica lor. Și pentru el asta a fost prima dată când și-a dat seama că, în primul rând, se pune problema unde va fi baza lui și că sunt unii care chiar nu-l încurajează să plece de țara lui. Și el, așa, ca un tânăr un pic orgolios, în plus era un campion național, așa, a spus, da, nu, eu nu sunt de acord cu asta, eu o să mă întorc. Și când ne-am cunoscut, el asta îmi spunea mereu. Și atunci eu am fost prima lui martor, într-un fel, dar și prima persoană la care a făcut o promisiune, adică s-a angajat, mi-a spus că asta vrea și atunci era greu și vis-a-vis de mine să-și schimbe părerea, că totuși era stima mea pentru el care era un joc acolo. Mi-a spus să știi că eu sunt cineva care se întoarce în țara lui. Pentru mine nu se punea problema să rămânem în America. America este, am stat 5 ani acolo, este ceva nemaipomenit. Americanii au niște calități extraordinare. Pot să vorbesc mult despre asta și le mulțumesc americanilor pentru felul în care ne-au primit, pentru calitățile lor. Da. Dar nu era țara mea, n-avea niciun sens să mă duc acolo. Nu avea niciun sens. Pentru mine era foarte clar care este drumul meu în viață și era în Franța. S-a schimbat, a devenit România, Franța a devenit Europa. Și așa cum am spus de mai multe ori, de fapt, când văd și când văd toate problemele pe care le are Europa, Europa s-a schimbat foarte mult. De când eu eram mică, am 43 de ani, când eram mică, Europa familia mea, unde suntem, în Bourbonnais, și unde am dus, frății mei, o parte sunt la Lyon, alții sunt la Paris. Franța s-a schimbat foarte mult, în 30 și ceva de ani, foarte, foarte, foarte mult. Eu am parcurs acest drum, l-am văzut, l-am trăit și aș dori neapărat România să ia din Occident ce este bun și să nu ia ce nu este bun. Și atunci asta spun des. Eu am devenit româncă, că acum asta sunt de aici acum. Am devenit româncă ca să fiu o franțuzaică mai bună. Adică eu cred foarte mult în ce se poate construi aici. E foarte ușor să crezi că iarba e mai verde afară și sunt convinsă că sunt mulți români care au nevoie să se ducă pentru probleme bazice și oamenii ăștia trebuie să facă asta și trebuie noi care avem o șansă, care avem posibilitatea de a schimba ceva aici, să readucem prosperitatea în România. Dar știți, eu cunosc foarte mulți români în Franța și mulți s-au dus acolo nu pentru probleme bazice, dar și pentru asta, dar și pentru altceva. Pentru că nu mai au această speranță. La nivel economic, probabil că au fi putut să supraviețuiască. Eu și pe ăștia aș dori să le schimb alegerea, știți?
Dar în orice caz, eu cred că Europa, pentru că vedeți, eu sunt pur și simplu un produs ale Europei și de est și de vest acum. Eu cred că Europa trebuie să fie mult mai unită și Franța, în loc să aibă această strategie pe care o are de 150 de ani, să fie orientată spre Africa, de fapt, eu cred că o salvare a Europa de vest va veni din Europa de est. Asta nu este o carte, este așa, o mică concluzie de-a mea. Spun, dar pot să vorbesc foarte mult, să știți. Așa că vă rog mult să-mi puneți întrebări, să discutăm despre subiecte, tot ce ați vrea. Educație, tot ce ați vrea. Copiii mei acum sunt în sistemul de stat. Bine, am un copil care, fiind foarte performant, a fost recrutat de liceul turcesc și nu contează, e bine și acolo. El nu plătește taxa pentru că e foarte bun și reprezintă România. Vedeți, vorbim despre copii. Noi am făcut această alegere. Copiii noștri nu aprobă neapărat toate alegerile pe care le facem. De exemplu, faptul că am intrat în politică nu sunt de acord deloc. Când soțul meu, nu știu dacă știți povestea, dar el a fost exclus din partidul în care sunt eu. Și copiii, când au aflat, au făcut wow! Și dacă la un moment dat s-a pus problema să fiu și eu exclusă, erau așa cu multă speranță că se va întâmpla. Da, nu s-a întâmplat. Dar în ce privește faptul că am venit în România, să știți că ei sunt foarte fericiți. În primul rând, e adevărat că România este o țară pentru copii. Copiii sunt adorați aici, adică e chiar... Și asta este un argument foarte bun pentru tinerii români care sunt în Franța, spun, da, să știți, pentru a educa copii, da, e adevărat asta, spun ei în general. Da, ok, vedeți, copilul Teodor, singurul băiat al nostru, în Franța era ok la școală, dar nu era deloc strălucitor, era la nivelul mediu, e un alt sistem. Și când a ajuns în România și a putut să facă performanța, pentru că asta vroia el acasă, e pe partea de informatică, matematică, el a fost extrem de fericit. În Franța e un sistem super egalitarist, care este anti-elitist. Și nu promovezi, dacă unul nu vrea să facă concursul, nici nu există olimpiade și asta, e foarte prost văzut. În România a putut să se dedice la asta, bine, un pic a abandonat restul. E totuși un copil care nu este complet necultivat, dar el s-a focalizat și e foarte fericit. Asta n-ar fi putut să facă în Franța și îmi spunea, ce bine că am venit, pentru că data trecută am venit acum 3 ani. Ce bine că am venit atunci, trebuia să venim mai devreme. El consideră că a pornit o întârziere față de colegii lui, că a pornit acum 3 ani de la zero. Dar el e foarte fericit că este în România. Și fetițele mele sunt cercetașe, știți? Se duc. Și când se duc la întâlnirile lor de cercetașe, se duc cu metroul și nici nu mai vor ca noi să le ducem cu mașina. Spun, nu, luăm metroul. În Franța nu s-ar fi putut asta. În Franța nu te simți în siguranță, adică copiii, fetițele nu pot să iau metroul, e pur și simplu, nu se poate. Și atunci ele simt că este orașul lor, țara lor, sunt în siguranță, pot să aibă încredere oamenii sunt foarte, se poartă foarte frumos cu copii. Deci, vedeți, și copiii au ales România. Ok. Întrebări, vă rog, nu ezitați. Și lucruri care sunt mai puțin confortabile, dacă vreți. Adică... Da? Ceva, vreau și să spun ceva. E prima dată când vorbesc într-un oraș mai mic, așa, și sunt foarte impresionată. Curtea aceasta, activitățile pe care le aveți. Eu de fiecare dată când mă duc într-un mediu așa de orașe mai mici, sau bine, totuși un oraș mare, scuze că sunt extrem de plăcut surprinsă. Știți că am acest proiect Hai la Pas prin sat. Și nu e deloc cum oamenii spun că e mereu găsesc oameni interesați, cultivați, cu un bun gust, care păstrează valorile democrației și mi se pare că în România e o speranță foarte mare peste tot. Chiar dacă, într-adevăr, televizorul face niște
de dezastru. Și e un dezastru și nu numai televizorul. Dar atâta timp când voi existați și sunteți aici și este un oraș frumos, așa, când e un oraș frumos, cu arhitectura frumoasă, asta vă ajută pe voi să vă cunoașteți identitatea și să fiți mai puternici, mai robusti. Atunci sunt foarte optimistă. Cred că ar fi momentul, dacă tot e să structurăm întâlnirea de astăzi ca un dialog, să-i oferim poate și un invitațiu. În primul rând, bine ați venit. Ne cunoaștem aproape de 30 de minute, dar deja am impresia că suntem cumva văr primar. Întrebarea care puneți, cine suntem noi, vorbește în mod special, pentru că și eu provin de o familie înstărită, din ambele părți, englezi și români. Și am fost convins că, bine, atunci eu trebuie să reprezint familia și să fac ce trebuie și tot va fi bine. Și mai târziu am învățat, am învățat felul că unii dintre noi trebuie cumva să, puțin cum spune biserica, să naștem din nou. Prin multe suferințe asta. Și această cale, calea voastră, m-a adus aici, în țară, când aveam o altă identitate pur englezesc. Dar de ce această chestie, cine sunt noi, cine sunt eu, pare așa de important, pentru că fără un răspuns clar la această întrebare, sunt handicapat, grav handicapat. Tot timpul mă gândesc ce ar fi făcut tatăl meu. Dar aici, tultenii înțeleg asta. Aici este un oraș minunat unde se poate naște din nou. Cu referințele la familie și tradițiile noastre, dar cu o idee clar personală de ce am ales, ce se întâmplă pentru mine, în ce îmi implic, ce nu și așa mai departe. Deci mulțumesc pentru asta. A spus dumneavoastră întrebarea despre centru. Asta este casa în care a copilărit tatăl meu, Ion Rațiu, politicianul, și erau 3 frați și o soră. Casa a fost naționalizat în 48. Unul din unchi, pentru că erau de război, regimul comunist a permis să continuă să locuiesc în vila acolo de în față. Și bunicii mei erau instalați, au fost aruncați în pivniță murdară și umidă, din care n-au prea revenit. Și în 90, deci eram toți acolo, în jurul tatălui meu, am ajuns sub o zăpadă mare în ianuarie 90. Și am ajuns aici, în casa, la Turnău. Și imediat, tatăl meu a anunțat, aici vreau că să fie un centru de studii democratice. Eu m-am întors în Statele Unite în perioada asta, el s-a implicat în viața politică aici în țară și așa s-a făcut că în 2 ani după moartea lui, decesul lui în 2000,
Am înțeles interior că era nevoie că să revin aici. Și bine, să spus întrebarea, dar ce este un centru pentru democrație? Habar n-am. De formație sunt un formator de întreprindere. Am făcut studii de literatură, german și franceză. Primii activități aici au fost întâlniri între tineri de toate vârstele. Da? Să discutăm împreună și discutăm ce însemnează, ce este democrație pentru noi. Cu ideea că vom învăța împreună. Această fază a continuat până în 2013, cam 10 ani, unde eu m-am pensionat și oferit la soția mea să conducă. Și din această perioadă suntem un centru implicat politic. E nou. Eu aveam ideea, știu acum este falsă, să fim apolitic. Nu se poate. În Franța, să știe asta, e același lucru aici. Nu? Englezii au această iluzie că putem fi apolitic. Cu un board, și nu un board academic, dar un board, eu am numit un board academic, un board de oameni de afaceri în vedere, mai ales la București. Și deci ei stabilesc programul nostru. Și rezultatul este că, în plus de programele noastre, care nu se vă plictisesc cu toate amănuntele acum, dar avem ceva esențial pentru un astfel de centru, este că să fim viabil economic. Tatăl meu a lăsat o anumită avere că să finanțeze acest centru. Acest bani s-au folosit repede și acum, când vă plimbați aici, o să vedeți că sunt și alți muzafiri aici, este o casă de oaspeți acolo, este o cafenea pe stradă. Noi n-am făcut asta. Da, când am ajuns în state, am fost Kenner, Camus, așteptăm cartea mea verde. Și nu suntem încă la echilibru, dar ne apropiem. Și pentru o activitate care se dorește democratic, după mine, dacă nu poate să se finanțeze cumva, nu prea are un viitor. Cum știu eu asta? Deci, asta în mare linie cursul vieții acestui centru. Sper că în jurul în weekendul 2, 3, 4 iunie o să reveniți și asta este o invitație generală în weekendul. Casa va fi deschis, va fi o grămadă de evenimente, programul va fi afișat la poartă, vor fi transportul până Cluj și dus întors. Tot asta pentru că este centenarul în 6 iunie tatălui meu națiu și, sincer, după toate aceste modificări, el ar fi fost foarte mândru de ce acum. Și faptul că sunteți dumneavoastră aici, acum, când Franța a fost așa de important pentru el, nu se știe aici că părinții mei au avut un apartament pe scenă foarte sus pe chei Andrei Citroen și de acolo a pornit în lumea să adun românii din străinătate. Deci, Uniunea Mondială a Românilor Liberi a ieșit de acolo. El era un scriitor cu mai multe titluri, pot să vă arăt după ce, dacă doriți, sunt aceste colecții sus, sunt subsol aici. Mama mea, ca dumneavoastră,
a ajuns în țară și imediat a luat cetățenie. Mi-e rușine că n-am luat cetățenie. Asta este de formație. Adică amândoi, dumneavoastră și ea. Și a fost o problemă, pentru că după lovitură de stat, 46 până 48, amândoi au plecat. Tatăl meu era în țară, lucrând, în Anglia, lucrând la ambasadă, și mama mea s-a înregistrat la Londra ca cetățeancă română. Și mă duc în copilăria mea, în Anglia, în anii 50, ea continua să meargă la poliție fiecare 2 săptămâni să se anunță ca persoană străină. Era numai 2 englezi raicele în istorie care au făcut această chestie. Bănuiesc că ați mers să studiați matematica din pasiune, pentru că cineva care face matematica la MIT nu o face așa la întâmplare. Și bănuiesc că una dintre pasiunile vieții dumneavoastră. Și acum ați ales România și mai mult ați ales să vă implicați activ în viața politică din România. Mai aveți timp pentru matematică sau, dacă nu, aveți nostalgia că nu mai faceți matematică? Și aș vrea să mai știu cine ajută pe copiii dumneavoastră la matematică. Cine îi ajută pe copiii? Da, e într-o familie de matematicieni. Soțul meu este matematicianul din familie. Eu am făcut matematică aplicată, am devenit inginer și aici explic și cu cariera mea profesională, de fapt, cum a fost și ce s-a întâmplat. Și, copiii noștri sunt și ei un pic răsfățați, fiind aici. Soțul meu face mult cu ei, dar trebuie să recunosc că ei aduc niște prieteni, colegi de acasă, ca soțul meu să facă meditații cu ei. Că copilul nostru singur cu tata e mai dificil pentru cei care au copii. Și dacă este altcineva prezent, merge mult mai bine. Și spunea o fetiță de-a mea, tata, tu dai meditații gratuite la fetița aceasta? Și ea spune, nu, ea mă ajută gratuit ca să dau meditații. Da. Okay. Nu, e dificil peste tot. Știi, eu spun, și copiii noștri sunt, ca toți copiii, adică noi nu avem dificultăți financiare, pentru că am un job foarte bun. Soțul meu, când a venit, prima dată, când a venit în 99, soțul meu câștiga $50 pe lună. Da, și eu de fiecare dată când mi-am dat demisia pentru a veni în România, nu aveam un job aici, e imposibil să găsești un job din America. Și ăsta este un mit. Cei care îi spun aștept să găsesc un job, nu, trebuie să vii și apoi găsești, e imposibil să... Și așa am făcut de fiecare dată, mi-am dat demisia de 3 ori, când am venit înapoi în România. Apoi am plecat în Germania, în Franța, ne-am întors, am stat 6 ani de data asta, am plecat din nou și apoi ne-am întors și atunci, a 3-a oară am spus ok. Explic, e bine. Acum ne iau cetățenia. Copiii noștri care erau în sistemul de învățământ francez, trecem în sistemul de învățământ românesc și acum mergem pe linia asta. Era riscul ca copiii noștri să fie francez în România și român în Franța. Și noi am spus, nu, mai bine român în România și francez în Franța, știți? Eu cu multiculturalismul mi-am schimbat destul de mult părerea. Acum mi se pare faptul că ești multicultural, mi se pare mai mult un risc decât un avantaj pentru copii. Riscul este să nu fie, cum v-am spus, în Franța, să nu știe cine este cu adevărat. Și vă spun un lucru, nu e așa complicat să învăț o limbă. Spun, ce șansă aveți, copiii voștri sunt multiculturali, știu 2 limbi, 3 limbi. Ok, dar nu e extraordinar. Adică eu știu foarte multe limbi și eram nulă la limbi la școală și se învăță, oricine poate să mă învețe. Atunci asta ar fi avantajul, să știi multe limbi, dar sincer, e un avantaj meschin, mi se pare. Riscul însă este că tu nu știi cine ești, nu ești robust. Și vă spun ceva, pentru a fi un om sigur pe tine,
Pentru a fi un om curajos, vertical, care asumă presiuni, care merge mai departe, trebuie să ai niște rădăcini foarte solide. Eu de ce reușesc? Adică, totuși am impresia că lumea această politică în care m-am băgat nu va reuși să-mi facă nimic. Și sunt presiuni foarte mari, să știți, foarte, foarte mari. E dificil, dar nu mă afectează și chiar mă surprinde pe mine cât de puțin mă afectează. Pentru că am niște rădăcini foarte puternice și acum, nu? Mă așteptam, eram la un congres USR și eram cu o colegă în cameră și îmi spune, vrei să știi rezultatele? Da, și am adormit la loc, adică nu m-a traumatizat. Nu e, fac tot ce pot, apoi asta e, știți? Dar pentru că eu am impresia că valorile mele le cunosc și sunt robuste, sunt solide și evident că eu sunt un perpetu, mă întreb mereu dacă e corect, dar nu va fi o presiune din exterior, va trebui să-mi conving pe mine foarte puternic, știți? Cineva care este între mai multe culturi, de fapt, are o fragilitate undeva. Adică, scuze, nu vreau să vă... Probabil că fiecare dintre voi aveți povestea voastră, dar eu v-aș... De exemplu, prieteni de-ai noștri, eu nu le sfătuiesc să-și pună copiii în școală franceză. Pentru că acolo sunt niște români în școala franceză, unde toți străinii n-au neapărat o părere, și sunt niște copii, vă dați seama, părere foarte bună despre țara lor, ei învăț cu un fel de complex, nici nu mai știu dacă sunt francez, român, pentru că sunt acolo. Tu introduci în copilul ăsta o fragilitate. Mai bine ești cine ești și cu asta crești și ok, când ești adult și ești un om solid, poți să pleci. Știți? Poți să pleci în străinătate dacă vrei, dar măcar ești un adult super solid. La copii trebuie mare atenție. Copiii sunt niște ființe foarte fragile. Vă dați seama că un copil care abia s-a născut și la o zi după ce s-a născut este dat în adopție la o familie, deja copilul ăsta este o șansă din două că nu va supraviețui mental, psihic. Știți, vorbesc de copii adoptați. Adică, evident că noi ne dorim că... Dar, pentru că deja, faptul că nu mai este educat de părinții lui genetici, deja este un traumatism foarte mare și a fost luat la o zi după ce s-a născut, știi? Bine, asta e experiența mea cu copiii adoptați. Atunci un copil este... Atunci mai bine le educăm într-un mediu așa cum e, dar solid, unde știi cine ești, unde sunt... care sunt rădăcinile tale, decât să așa, pentru un avantaj meschin, cum este limba, să introduci o fragilitate. Foarte mulți copii de români care au migrat, când erau cu copii adolescenți, copiii ăștia nu s-au mai regăsit. Adică au pierdut foarte mult timp cu ei însuși și numai pe la 40-50 de ani s-au regăsit și au putut să construiască ceva în viața lor. Eu ce vă spun sunt toate lucrurile pe care le-am văzut, știți, puteți să aveți o opinie diferită, dar eu ce spun sunt sinceră în ce spun. Da. Vă rog așa în câteva cuvinte să-mi povestiți cum a fost, despre ce s-a discutat și în ce relații sunteți cu domnul Nicu Șordan, adică cum vă înțelegeți cu dânsul. Da. Mulțumesc. Da. Nicușor este cineva, adică vorbesc un pic despre Nicușor în cazul asta, pentru că e o persoană pe care o cunosc de foarte mult timp. O cunosc de 20 și ceva de ani, de fapt de când îl cunosc pe soțul meu. Noi suntem căsătoriți de 21 de ani aproape. Și el, soțul meu, îl cunoaște pe Nicușor de mult mai mult timp. Nicușor are 3 ani mai mult decât el, dar fratele lui Sergiu era cel mai bun prieten al lui Nicușor ani și ani și ani de zile. Au cumpărat prima mașină împreună, așa se face atunci. Eu cu Nicușor, el, nu știu ce să vă spun, pentru mine e o relație care oricum va dura și atunci eu mereu dialogul e deschis și vorbim. Eu cred că el are nevoie de un pic mai mult timp pentru a... Totul s-a întâmplat așa de repede că trebuie să-și regăsească... Vedeți, apoi e frică de ce o să spun, că va fi în toate ziarele. Trebuie să fiu un pic atentă.
el își va regăsi o relație cu soțul meu și cu mine, la un moment dat va reveni la o normalitate. Da. Au fost presiuni, a fost dificil. Știți cum e într-o criză, exact ca este într-o familie. Sunt conflicte, dar apoi relația, fiind de fapt pe o bază solidă, se va reconstrui. Eu așa spun. Un congresul USR este un congres unde am schimbat statutul ca să fie un statut mult mai deschis, mai spre membri. Eu sunt o persoană profund democratică. Nu știu dacă știți, dar mi s-a reproșat foarte mult faptul că eu m-am pronunțat pentru orice referendum care respectă Constituția. Nu mi se părea o poziționare extremistă, sincer să spun așa ceva, că susțin orice referendum democratic care respectă Constituția. Dar asta mi s-a spus că, spunând asta, susțin Coaliția pentru Familie și că o parte din USR nu susține asta și au fost dezbateri foarte mari și... Da. Eu tot susțin că orice referendum care respectă Constituția și este cerut de milioane de oameni trebuie să se ducă până la bun sfârșit, mi se pare, adică, domnul, sunteți din Anglia, cum spun așa ceva, cum vi se pare? Că susțin faptul că orice referendum care respectă Constituția și care este cerut de milioane de oameni conform Constituției, e normal să fie organizat sau nu? Adică nu vreau să vă pun într-o situație. În Anglia este o întrebare foarte delicată la ora asta, din cauza Brexit-ului. Eu aici am două exigențe. Eu aș dori să fim sinceri față de electorat. Adică dacă înainte de vot nu te-a pronunțat, n-ai spus ce faci, nici după vot să iei o orientare, după vot ai două posibilități. Sau votul pe conștiință, atunci era frumos dacă fiecare candidat spunea înainte când gândește, da? Sau să spui, ok, asta nu s-a dezbătut, pentru asta nu m-ați votat și atunci voi, electoratul, spuneți ce vreți. Da? Dar în niciun caz partidul să ia o poziție. Asta n-ar fi tocmai corect. Era o întrebare delicată. Aveți alte întrebări? Da, vă rog mult. Numele meu este Mihail Bolanda. Sunt ordean la a patra generație, din păcate măritat de soartă în Cluj. Vreau să vă întreb, înainte să vă pun întrebarea, aș vrea și eu să vă felicit pentru modul în care vă exprimați în limba română și pentru curajul care l-ați avut să vă faceți în România și mai ales să vă implicați în politica română. Un big like de la noi. Aș vrea să vă întreb dacă cunoașteți un mic amănunt legat de orașul nostru vis-a-vis de democrație și de micul nostru orășel. Un amănunt istoric pe care poate, din păcate, foarte mulți oameni nu cunosc. Și anume faptul că aici, în acest orășel transilvan, s-au născut germenii democrației europene. Dar nu știu. Nu știu dacă știți. Dar am învățat istoria română, învăț mereu mai mult. 5 minute de mers pe jos din acest loc în care ne aflăm, se află Palatul Princiar, unde în Evul Mediu se țineau dietele Transilvaniei și unde, nu mi-amintesc cu precizie anul, poate cel mai bine 1568. 1568, bravo, Relu. S-a votat o lege prin care toate cultele aveau egalitate. Nu e adevărat. Din păcate nu Nu e adevărat. Locul nu este Palatul Princiar, locul este Biserica Romano-Catolică din centrul Turzii. Acolo s-a ținut dieta Transilvaniei în 1568, în februarie, unde s-a votat, de fapt, practic, ce s-a votat acolo a însemnat înființarea cultului unitarian. Mulțumesc Asta că mi-ai răștuat. Eu știam că e vorba de un palat unde sunt de la sediul actualului Muzeu de Istorie, care e în apropiere. Nu.
Deci întrebarea era dacă ați vizitat orașul, dacă nu, o să rog gazdele să... Vă pot răspunde, da, chiar într-adevăr s-a făcut lucrul ăsta, chiar Andrei i-a prezentat, la Clotilde i-a prezentat chiar Biserica Unitariană și a explicat exact lucrul ăsta. Mulțumesc. Părerea mea este că orașul ăsta ar putea să trăiască foarte bine de pe urma turismului cu bogățile care le are în oraș și în jurul orașului. Și a fost acolo vorba de libertatea religiilor. Cele două religii care n-au fost acceptate, 4 au fost acceptate, 2 nu fiind vorba de români ortodoxi și religia mozaică, evrei care erau în Turda și în perioada respectivă blocheau destul de mulți. Deci ei n-au făcut N-au parte. putut acest eveniment vorbește și mie foarte tare, pentru că chiar dacă rezultatul de toleranță universală, universal de ce? Pentru că diferite religii la început, în 68, nu era menționat. Asta a intervenit, dacă nu mă înșel, 2-3 ani mai târziu. Se însemnează că în 1968 a fost o declarație unică în Europa. Poate cel din 321 cu Constantinus, cu toleranță creștinilor, poate să fie asta comparat. Dar după acest eveniment trebuie să așteptăm până 1948 pentru declarația universală de conștiință. Bine, Transilvania era un loc privilegiat. Da. Alte întrebări? Vă rog mult. Este ocupă de timp. Dar am fost foarte impresionat când preotul unitarian a fost atacat de un politician de extrem dreaptă aici, la Consiliu. Și preotul, pastorul, s-a întors acasă, unde avea soția și 2 copii mici, și a murit. Ca român englez, a zis, ce s-a întâmplat? Așteptăm că să fie o revoluție în oraș, că să curge sânge. Dar nu. Turgenii au fost imediat, poate că era bolnav deja, sau poate, nu scuze, dar explicații bazate pe fapte. Nu știm dacă dar ce m-a impresionat foarte mult, pentru că nu cunosc, am locuit mulți ani la Paris, mulți ani la Londra, mulți ani și în state, n-am văzut nicăieri un astfel de grad de toleranță într-un spațiu public. Da, vă rog. Corina de este numele meu. Vreau să vă întreb, suntem într-un orășel mic în care oamenii vreau să se dezvolte, vreau să se întâmple ceva în orășelul lor, dar simțim că, nu știu, nu există un grad de responsabilitate civică. Cum putem să facem să coagulăm aceste forțe sau oamenii să vină alături de anumite persoane ca să poată să schimbe ceva în orășelul nostru? Prin exemplaritate și prin acțiune. Trebuie deja să... Asta fac cu acest proiect, Hai la Pas prin sat. Eram weekendul trecut cu Adriana într-un sat din Neamț, la 65 de kilometri de Roman. La Roman am susținut candidatul nostru la primărie. Și acolo era un sat de 4.000 de locuitori și era deja un grup cu toate actele depuse, tot. De 21 de susținători, adică e un grup de inițiativă, cum este oficial, spunem grup de inițiativă. 21 de membri și prima inițiativă cetățenească, știți că există o lege care spune că 5% din oameni din comună pot să susții
o inițiativă și prima lor inițiativă va fi despre să aibă o baie în școală. Am aflat acum de la un alt sat, un pic mai departe, inițiativa lor este să recapete dreptul de pășune pe peisajul comunal. Trebuie acțiune. Te duci, vă spun, mai ales în comune, bine, aici a fost o rezistență sau oameni care s-au luptat. Dar în sate, în general, nivelul de competență e destul de scăzut. Și atunci, dacă tu te organizezi și faci niște lucruri, eu nu știu să... și atunci reușești prin aceste inițiative chiar să schimbi lucrurile. Cum se depune bugetul? Bine, acum nu aveți consilier, dar trebuie să vă organizați să aveți consilier în Consiliu. Bugetul se votează cu 2/3. E destul de ușor să aveți o treime din consilier în mod normal. Vedeți, bine, o să spuneți că e sectorul 1, dar totuși eu fără niciun fel de antecedent, adică noi susțineam pe Nicușor de 20 de ani, dar eu nu eram deloc cunoscută. În 6 săptămâni m-am întâlnit cu 10.000 de oameni și a avut 30% din voturi. Da? În 6 săptămâni. Și nu am depus hotărâri de Consiliu sau nimic înainte. Da? Eu spun că este posibil. Aveți o treime din Consiliu și cu acest treime puteți să blocați bugetul. Bugetul își cere să fie alocat la asta, la asta, la asta. Și gata, ați câștigat deja. O să fie obligat să facă cadastrul, o să fie obligat să facă anumite lucruri. Nu spun că va fi ușor, dar e fezabil. Sincer, e fezabil. Oamenii au capitulat. Nu, trebuie să vă luptați cu instrumentele pe care avea la dispoziție, care sunt destul de ok. Ei trișează, da? Fur voturile, sau e greu pentru că ei trișează, dar dacă suntem hotărâți, putem și să prevenim faptul că vor trișa. Eu n-am avut norocul, adică știți, nu știu dacă știți, în București, în 160 de secții de votare, am avut oameni în 140 și în rest, acolo unde am avut oameni, observatori, am câștigat. Unde n-am avut observatori, acolo am pierdut. Ce spun este că, vedeți, era posibil să câștig. O să spuneți, bine, atunci nu știau că și acum vor fi mult mai bine pregătiți. E adevărat. Dar, totuși, acum avem mai mult de o treime din Consiliu și putem să blocăm bugetul și am votat un buget care ne convine mult mai mult. Și facem multe lucruri care sunt bune. Am spus un exemplu cu acest cadastru, multe altele. Și voi puteți să faceți la fel. Un consiliu puteți, dacă vă organizați un pic și vă gândiți, chiar vreau să-l fac și ăsta o să reușesc. Unde este mai dificil pentru voi în orașele mai mici e faptul că voi trebuie să luptați zi de zi pentru supraviețuire la nivel economic. Deci, deja trebuie să luptați și dacă în plus trebuie să aveți un alt job, devine mult. Ei au timp cum sunt acasă și își duc lupta, pot să ducă lupta aceasta, știți? Sunt de acord, e dificil când nu există prosperitatea, dar este un cercle vicios, trebuie să readucem prosperitatea. Dar pentru asta, turismul, sunt investițiile la nivel local, totuși aveți aici 20 de milioane de euro bugetul cu banii ăștia, dacă o parte ar fi investit, s-ar putea face mult. Asta este o mare problemă în România. Foarte puțin bani investiți. La primăria din Londra, 44% din bugetul local este pentru investiții, pentru economia. Știți? Vorbim totuși. Ca să fie bani care vin în continuare, investim ca să fie mai rentabil, să luptăm economic. Un sectorul 1 care are pe cap de locuitor aproape același buget ca primăria Londrei, ca să vă dați seama despre ce vorbim. Noi investim 10-15%. Cum? Suntem o țară unde lipsesc toate infrastructurile. Și noi băgăm banii în spații verzi și un rompres pentru salubritate. Ce absurditate! Ar trebui să băgăm banii pentru a aduce bani. Un turism, de exemplu, nu numai. Adică banii sunt investiți prost sau nu sunt investiți deloc, cum v-am arătat. Sunt multe lucruri care pot fi făcute. Vă dați seama că totuși în România s-a creat o industrie de la zero, industria IT, care acum este aproape 8-9% din PIB. Și industria aceasta este ceva extraordinar.
Pentru că, vedeți, în partidul cum este al nostru, sunt foarte mulți informaticieni. E o industrie unde câștigi bine, nu depinzi de nimeni și, în plus, nu mai ai nevoie să pleci. Asta sunt foarte fericită, că copilul meu și-a ales meseria asta. Nu mai e nevoie să pleci, poți să stai aici, firmele vin aici ca să te recruteze și îți dau un salariu foarte bun. Cei mai buni nu mai pleacă, budișteanu, adică oamenii cu cei mai buni, da? Nu mai pleacă din România în meseria asta. Și asta s-a inventat de la zero, este posibil, putem să inventăm industrie de la zero. Trebuie să-l facem, trebuie să ai oameni inteligenți pentru a face asta. Și v-am spus, după ce se creează ceva, prosperitate, toate avantajele vin. Ai creat un mediu de informaticieni care sunt bogați. El imediat au înțeles că trebuie să ajute pe partea de voluntariat și pentru a recrea o clasă politică corectă. Ei se implică. Vedeți? Am creat asta și eu, beneficiile vin și la nivel economic și la nivel politic. Și asta trebuie să facem. Dacă reușim de Turda, să faceți un oraș unde va veni turismul, o să vedeți. Se va demultiplica avantajul, pentru că o să vină bani. Cu bani o să vină niște oameni care vor fi mult mai prosperi și vor vrea să schimbe Consiliul și totul va fi un fel de cerc vertuos, cum s-a întâmplat într-un fel. Spun ceva simplu, dar n-am o altă soluție. Se poate! Îți spun că se poate. Da? Am răspuns la întrebare? Da. Deocamdată Turda este sub ocupație PSD-istă și încă funcționează angajările cu pile, nepotismele... Da, am înțeles că totuși Vasie, să spunem, nu? Nu mai e așa puternic, adică sunt șanse să se schimbe lucrurile. Trebuie lucrat la asta. Nimeni nu se va ocupa dacă noi nu vă ocupați și în plus este posibil. Eu spun că e un lucru posibil. Eu vă pariez, asta am spus, vedeți, nu pariez niște lucruri extraordinare, dar eu vă pariez că în 2020 o să fie 20 de primării în România, care, cu Consiliul, cu tot, care vor fi pe culoarele USR sau adică ceva liber. Și 20 nu, vedeți, sunt mii de primării, nu e ceva extraordinar. Dar aceste 20 vor face și ele, și nu, cei care fac matematică, că cum faci puterea 2, foarte repede ajungi la cifră mare. Da. Trebuie să luptăm și noi în fiecare zi. Așa, sufletiști și nu vreau să vă speriți, dar sunt foarte mulți francezi care vin exact pentru asta. Și să știți, România este o țară unde vin străini, că tot vorbeam de străini. Expatriați, cu fabricile care vin aici, știți, în Franța nu mai sunt fabrici și sunt acum în România, să trebuie să le păstrați. Țările sunt evaluate, așa, se face o notă pentru fiecare țară. Și pentru e un capitol care numește cât de ușor este să-ți faci prieteni, că totuși omul este social, adică chiar dacă este străin, are nevoie să socializeze, da? Și România este, cred că, țara numărul 1, adică e foarte ușor asta și este un lucru foarte bun. Foarte frumos. Cartea ați văzut că deja fetele de la Umanitas sunt jos. Dacă aveți sau ați cumpărat o carte sau ați cumpărat-o altcumva, facem așa o sesiune de autografe și cu siguranță puteți să vă bucurați.